partea lui Dori, pentru Mihai Pații. Și de la Mihai Pații pentru puiul lui de leu, pentru Kevin, să-ți trăiesc. Și de vei asculta piesa asta, să știi că tata te iubește mult. Auzi, Kevin, am trecut-o prin viața asta și am învățat, și niciodată la greu nu m-am lăsat. M-am ridicat și mă voi ridica în continuare pentru băiatul meu, că-l iubesc eu prea mult, Doamne. Niciodată nu-l voi lăsa la greu, pentru că este băiatul meu, puiul meu mic de leu. Niciodată nu-l voi lăsa, este băiatul meu și pentru el îmi dau viața. Kevin, să știi că te iubesc și pentru tine trăiesc, pentru tine fac tot ce îți dorești, pentru că ești băiatul meu și te iubește tata mult rău. Ești puiul meu de leu și niciodată nu te voi lăsa la greu, ca să simți asta. Să știi că tata te iubește cu toată inima, sufletul și dragostea. A luptat și a luptat în continuare cu lumea perversă și a oferit și ajutor, Doamne. Le-a dat la toți ce-a putut el, mai mult a făcut-o din sufletul lui, cu adevărat ca un nebun, și nu a lăsat la greu pe nimenea. La fel vrea să facă și copilul lui când va crește mare, să vadă totul frumos, Doamne, pentru că Mihai luptă din greu pentru puiul lui mic de leu, că a văzut și el, a văzut și el răutatea și lumea asta acum o ia razna, și niciodată nu va lăsa copilului să întreacă prin lumea asta rea. Mihai Pații a trecut prin grele și rele și-a scăpat de belele și de ele, și acum este bine cu puiul lui mic de leu. Acum e lângă el și merge bine, tot așa, uite frăție, că totul a scăpat de răutatea asta. Ce s-a întâmplat? Mihai Pații își iubește copilul cu adevărat și pentru el ar fi în stare să dea lumea peste cap. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat să treacă prin toate, uite așa, și le-a dat deoparte, că a înțeles că lumea asta nu mai are mentalitatea care o avea cândva. S-a retras de prostii, acum este unde vrea și vrea ca și copilul lui să învețe și el asta, că a învățat și a trecut el prin toate, și uite că a pus capac la toți dușmanii, frate. Mihai Pații își iubește mult puiul. Mihai Pații a trecut prin toate și acum este bine. A trecut peste rele, peste belele care le-a avut în viață, nene. Mihai Pații să-ți trăiască puiul de leu, să-l vezi viața toată lângă tine, să fii fericit și să zâmbești mereu atunci când îți privești puiul mult iubit. Kevin, să știi toată viața că tata te iubește și pentru tine trăiește cu speranța, și-și va da și viața pentru tine, că ești băiatul meu. Să știi că tu pentru mine ești totul meu, ești puiul meu de leu și nu te voi da niciodată la o parte, pentru că te iubește tata și va face numai fapte pline de realitate și frumoase, ca să simți totul frumos, ca să nu simți vreodată vreun pic de răutate în viața ta, ca să vezi totul frumos. Mihai Pații, un leu, toată viața își va iubi puiul, își va iubi foarte, foarte mult puiul și niciodată nu va lăsa la greu, și tot ce e rău va demonta pentru puiul său de leu.